Pentru că am vrut un hotel care să le bifeze pe toate, am venit în stațiunea Olimp la un hotel renumit și vreau să vedem dacă vom mai avea nevoie de portofel. Hotelul are plajă privată și piscină de adulți și copii. Aici este terasa unde se servesc mesele. Așa arată micul dejun. Ai diferite preparate calde, ouă, crembuși, bacon, mezeluri, salate, fructe, prăjituri, cereale și te poți servi după bunul plac cu cafea, sucuri sau băuturi alcoolice. Plaja este aproape, la 5 minute distanță. Noi am optat pentru All Inclusive Beach și am avut 2 șezlonguri incluse în preț pentru tot sejurul. Prânzul a fost preferatul meu, pentru cât de multe opțiuni sunt. 3 feluri de ciorbe sau supe, niște pulpe în crustă de susan și mac demențial de bune, grătar în fiecare zi, o vasolică românească de neauns pe suflet, diverse salate, murături. Au fost de toate, pentru toate gusturile. La cină m-a impresionat că se gătea în fața clienților. Șef bucătar ne-a surprins cu un proțap. Carnea era atât de gustoasă și bine rumenită că nu ne puteam opri din mâncat. Ne-a plăcut că a fost muzică live în fiecare seară și diverse programe artistice atât pentru copii cât și pentru adulți. Acesta este Hotel Majestic din stațiunea Olimp, care ne-a oferit de la cazare, mese, șezlonguri până la distracție și voie bună, toate într-un singur preț. Tu ce părere ai? Scrie-ne în comentarii cum ți se pare.